Istoria campionatului mondial cu Grigore Cartianu. Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit la noul nostru episod, campionatul mondial din 2006, găzduit de Germania. Este ediția cu numărul 18. De atunci au fost, până acum au fost 22 de ediții, deci ne apropiem cumva să venim la zi. În 2006, Germania găzduiește pentru a doua oară campionatul mondial, după RFG, Germania Federală, în 1974, Germania, bineînțeles că preia și palmare și tot, e al doilea mondial și Germania e a patra țară care are această onoare și această putere, că până la urmă nu e ușor să găzduiești un campionat mondial, iată cu 32 de echipe. Au fost mai întâi Italia, a găzduit Italia prima dată a fost Mexic, 70 și 86, apoi a fost Italia în 34 și 90, a fost Franța în 38 și 98 și acum Germania în 74 și în 2006. E un turneu final la care eu ca gazetar am participat, cap-coadă, înainte de start și până după finală. E un maraton teribil și pentru toată lumea, și pentru spectatori, pentru jucători, antrenori, spectatori, pentru ziariști. Este o alergătură permanentă după informație, după lucruri interesante. E un spectacol pe care îl trăiești extraordinar. Recunosc că, 98 la Marsilia dansam cu brazilienii. Eu cu oltenești de ale mele, ei cu braziliene de ale lor. În stradă, noaptea până la 1-2, pentru că era prea frumos. Deci cu suporterii. Era un hotel în care erau suporterii echipelor care jucau. După aia, în 2 zile dispăreau și veneau alții, că era alt meci acolo. Era în Brazilia cu Norvegia. Și unii și alții se amestecau, se îmbrățișau. Campionatul mondial e o sărbătoare formidabilă din punctul ăsta de vedere. După 2 zile veneau italienii și cu hondurienii, să spunem. Sau veneau argentinienii și cu japonezii. Exact, care jucau în orașul respectiv. 2, 3, 4 zile suporterii, toată lumea. Caravana se muta în altă parte. Veneau alte echipe, alți suporteri. Deci am trăit acest campionat mondial. Eram la evenimentul zilei atunci. În 98 în Franța am fost din partea ziarului ProSport. În 2006 din partea evenimentul zilei. Așa. Acum vă relatez ca redactor șef, să spun, antreprenor, patron și femeie de serviciu sau om de serviciu la ziariștii.com. Fac de toate la ziarul ăsta care e al meu și pe care mă străduiesc să-l țin la un nivel rezonabil, eu zic că un nivel bun, măcar calitativ. Poate că nu am un volum, nu am resurse foarte mari să mai angajez mai mulți oameni, dar ce facem foarte de calitate, să zic așa. Bun. Campionatul mondial din 2006, găzduirea Germaniei a fost stabilită în anul 2000, adică în urmă cu 6 ani. Era o regulă, de o vreme e o regulă, cu 6 ani înainte se anunță. La Zurich, în Elveția, erau 5 pretendente, s-a retras Brazilia mai întâi, deci după 2002, ediția asiatică, și înainte de ediția asiatică a fost totuși în 98 a fost Franța. Scuzați-mă să iau eu piuitul, da. A fost Franța înainte, deci a fost Europa, a fost Asia și acum Europa vrea din nou și obține prin Germania America de Sud, America în general, zicea, e rândul nostru. Iar Europa de 2 ori față de noi, și cu o intercalare a Asiei. FIFA a decis până la urmă să fie în Germania, dar atribuirea n-a fost ușoară. În afară de Brazilia, n-au mai fost alte țări americane să candideze. Brazilia avea să obțină pentru 2014. Așa, cred că nici nu era prea pregătită, avea și situație politică mai confuză, și bugetară. Au spus că îi costă mult, campionatul mondial costat mai mult. Așa, s-a retras Brazilia, au rămas 4. Germania, Anglia, Africa de Sud și Maroc. Deci 2 europene și 2 africane. Ar fi fost premieră pentru Africa. Mai întâi, atunci se vota și dintre cele 4, toate care erau acolo, așa, cea care avea cele mai puține
cele mai puține voturi, era eliminată în runda întâia. Și a fost eliminat Marocul, că a avut 3 voturi. Germania 10, Africa de Sud 6, Anglia 5, Maroc 3. Runda a doua, doar cu primele 3. Germania 11, Africa de Sud 11 și Anglia 2 voturi. Este eliminată și Anglia. Și rămâne finala Germania cu Africa de Sud. Și aici e foarte interesant, e o poveste întreagă. Deci, dacă au fost 11 cu 11 și 2 ale Angliei, întrebarea este, acum e 12-11 pentru Germania la decisiv și unde a dispărut un vot. A fost acolo un scandal mare pentru că africanii revendicau, după ce au fost asiatici, vreau și africanii să aibă și ei. Doar că li s-a spus, mă rog, la mustății. Era chiar după 2002 Japonia, Coreea de Sud, era să fie în 2006 Africa de Sud. A fost un mare scandal atunci. S-a vorbit despre mituire. La votarea finală din 6 iulie 2000, decizia finală a fost luată în favoarea Germaniei cu 12-11, dar unde a dispărut un vot. S-a abținut reprezentantul Oceaniei, Charles Dempsey. Așa, reprezentantul Oceaniei, insulele alea pe acolo, între Asia și Australia și spre Pacific. Așa. El avea mandat de la Confederația sa să dea votul Africii de Sud. Așa a spus, te delegăm să votezi Africa de Sud. Dar el n-a vrut să voteze nici Africa de Sud, nici Germania, s-a abținut și a favorizat în felul ăsta Germania, pentru că s-a abținut spunând că în felul ăsta își arată intoleranța față de presiune, se simțea presat. Dar era mandatat de fapt, nu era presat. A spus, merge acolo, este reprezentantul nostru, cum merg la alegerile americane, electorii, și spui, vezi că statul nostru a votat pe X sau pe Y. Merge acolo și finalizezi. Să nu cumva să trădezi. S-a vorbit de mituire pentru că Dempsey a fost acuzat că s-ar fi abținut pentru că Germania l-ar fi stimulat într-un fel sau altul. Nu s-a demonstrat niciodată treaba asta. Și în loc să fie 12-12, a fost 12-11 pentru Germania. 12-12, soarta gazdei era decisă de cine de președintele FIFA. Deci când cei 24 de membri votau la egalitate 12-12, abia atunci intra în joc președintele cu votul său de aur și decidea. Și Sepp Blatter, care era atunci, Sepp Blatter, a făcut mare campanie pentru Africa de Sud. A spus, rândul Africii, așa, continentul african, dar el chiar pentru Africa de Sud pleda. Deci e clar că la 12-12 Blatter ar fi decis mondialul din 2006 să fie în Africa de Sud. Probabil că a fost în 2010 în Germania, că venea rândul Europei, după aia Americii, iarăși, în fine. Din Europa, Germania se pregătea să organizeze. În fine, a fost o rocadă într-un fel. Pentru că a și scandalul ăsta și africanii au fost foarte supărați, au amenințat și cu boicotarea competiției edițiilor viitoare, cu tare. Și atunci FIFA a luat o decizie atunci și a zis, ok, acum în Germania a câștigat cu 12-11 și va fi în Germania turneul final, dar următoarea ediție va fi în Africa. Și data viitoare o să vedeți că au candidat doar țări africane, pentru că asta a fost condiția pusă de FIFA. Nu a admis alte candidaturi și i-a descurajat pe toți, a spus, e rândul Africii. Și au depus mai multe țări africane și a câștigat Africa de Sud. Deci, iată, s-a frustrat acum, în anul 2000, când s-a votat pentru 2006, dar în 2004, când s-a votat pentru 2010, s-a revanșat cumva, a primit satisfacție Africa de Sud. Deocamdată suntem la campionatul mondial în Germania, asta a fost epopeea acordării găzduirii. Superbet. Jocul e în mâinile tale. V-aș propune să trecem rapid în revistă câteva date despre acest turneu. Perioada 9 iunie-9 iulie 2006 au fost 12 orașe gazdă cu câte un stadion, fiecare zi 12 stadioane.
orașele Berlin, München, Dortmund, Stuttgart, Frankfurt, Hamburg, Köln, Hannover, Kaiserslautern, Gelsenkirchen, Nürnberg și Leipzig. Deci din Germania de Est au fost Berlin și Leipzig. Da? Berlinul găzduise și o parte din Berlin a avut un stadionul olimpic din Berlin și în 74, deși Berlinul era într-o mare de RDG de Germania comunistă, dar era acel Berlin occidental care aparținea de RFG și avea o punte cu Germania federală. Deci acum Berlinul e trecut doar Germania unificată, bineînțeles, de ceva vreme și Berlinul nu mai are probleme, nu mai sunt probleme de viză acolo. Toți berlinezii puteau să vadă meciuri, să aspire la un bilet în tribună. Așa. Nu mai erau aia ștazii, poliția politică să urmărească pe germani să nu sară zidul Berlinului. Au fost cazuri documentate, s-a scris despre est-germani care au sărit peste zidul Berlinului riscându-și viața, că îi pușcau acolo și au fost la morți la zidul Berlinului, a cursmur sânge. Așa, unii au sărit ca să vadă campionatul mondial atunci în 72. Acum, în 2006 nu mai e cazul, că nu mai e niciun zid al Berlinului. Atunci au sărit și sigur că după aceea vreau să rămână în libertate la RFG, nu la RDG. 32 de echipe de pe 5 continente, revine Australia. S-au jucat 64 de meciuri, cum s-a jucat în toate cele 7 ediții cu câte 32 de echipe. Goluri marcate 147, 2,3 goluri pe meci. Spectatori 3.359.439. O să vedem câteva ce relevanță au cifrele astea. Este al doilea turneu ca număr de spectatori după Statele Unite 94. Atunci a fost aproape 3,6 milioane, acum sunt 3,36, 3,3 spre 3,4 milioane. Deși sunt mai multe meciuri, sunt 64 în loc de 52, deși sunt mai multe echipe, recordul în America n-a căzut nici până în ziua de azi. Să vedem la 48 de echipe și la 104 meciuri, sunt șanse să cadă recordul. Vom vedea. Oricum, printre gazde acum sau gazda principală este America, cele mai multe meciuri sunt în state, așa că ei pot să-și bată propriul record americanii de prezență în tribune. Al doilea turneu final în Germania aduce și al doilea stadion care găzduiește o finală de campionat mondial. E vorba de Olympia Stadion din Berlin. Acela care a găzduit meciul în 74, dar nu și finala. Atunci finala a fost pe Olympia Stadion din München, din Bavaria. Adică Olympia Stadion. Doar că odată a fost la München în 74 și acum în 2006 avea să fie Stadionul Olimpic din Berlin. Legendarul Stadion Olimpic din fostul Berlin Occidental, acum Berlinul reunit. Este un stadion, la finală, acum la Berlin, la ediția asta vor fi 75.200, 69.000 spectatori, mai puțin decât au fost în 74 când au fost 75.200. Deci, în final, în 2006, cu vreo 6.000 de spectatori mai puțin la finală decât atunci, decât în 74. Bun. Este o premieră la acest... Bine, premiere sunt la fiecare turneu final, mai vine câte o premieră, aș spune, sau 2-3 premiere. Acum, marea premieră este că pentru această ediție, pentru Germania 2006, campioana mondială antitr nu mai merge din oficiu, nu se mai califică. Ea trebuie să joace preliminarii. Dacă este eliminată, rămâne acasă. E un campionat mondial fără fosta campioană mondială. Sigur că Brazilia câștigase în 2002 și acum nu are emoții pentru că și sistemul de calificare în America de Sud se schimbă și nu mai sunt grupe de câte 3-4 echipe, ci este o mega grupă de 10 echipe, toate practic. Toate echipele de America de Sud care participă la preliminarii, cele 10, sunt o singură grupă. De atunci și până acum. Și ziua de azi e la fel. Se califică primele nu știu câte.
Au fost 4-5, acum ați vreo 7 din 10, practic, la mondiale. Practic, America de Sud vine aproape toată lumea. Acum acum nu mai este de anul ăsta, când sunt de anul ăsta, dar la ediția viitoare va fi, când vor fi 48 de echipe și din America de Sud vor participa 7 sau 8 la baraj, mi se pare. Adică nu mai e pentru cine se califică, ci turneul ăsta preliminar este pentru cine nu se califică. Care sunt la 2-3 care nu vor merge la mondiale. Așa, Brazilia, Argentina, putem trage concluzia că pe vecie vor merge la mondiale pentru că sunt prea bune ca să fie vreodată mai jos de locul 7 din 10 în America, sub Venezuela, sub Ecuador, sub ce vreți, Peru, sub Bolivia, sub orice. Așa. Deci, Brazilia își câștigă grupa preliminară, la golaveraj în fața Argentinei, dar la mare distanță, a 9 puncte de locul 5 de baraj. Loc 5 de baraj pe care avea să se plaseze, o să vedeți, Uruguayul. Deci fosta dublă campioană mondială, de-abia locul 5 prinde. Primele 4 mergeau direct, a 5-a la baraj. Barajul era intercontinental. Și la acest baraj intercontinental, Uruguayul joacă, da, cu câștigătoarea zonei Oceania, care este Australia. Și să vedeți belea, să vedeți mare belea, Australia câștigă acest baraj 0-1 și 1-0 și la penaltiuri se califică Australia. 4-2 la penaltiuri, bate pe Uruguay. Uruguayul cam lipsește la multe ediții. Chiar dacă a avut 2 campionate mondiale câștigate, chiar dacă a mai avut 2 sau 3, o să fac la final, o să fac o statistică clară la fiecare echipă, câte titluri, câte finale, câte semifinale, fiecare, câte locuri 3. Așa, Uruguayul a mai avut cel puțin 2 prezențe în semifinale, cel puțin 2, dacă nu cumva 3, o să vină cu cifre exacte, și 2 titluri mondiale, bineînțeles. Deci, și această țară, iată că este eliminată de Australia și nu participă în 2006. Dacă vorbim de participare, să notăm și câteva absențe importante. Danemarca ocupă în preliminare doar locul 3 într-o grupă în care pe primele 2 locuri sunt Ucraina și Turcia. Nu sunt neapărat primele 2 merg la mondiale. Prima au sistem, prima merge la mondiale sigur, se califică, a doua, sau mă rog, cel mai bine plasate 2 sau echipe, se tot schimbă la aici la alta. Merg direct, altele joacă baraj, altă dată joacă toate baraje, în fine, locul 2. Deci, ideea este că Danemarca e pe 3 după Ucraina-Turcia. Rusia rămâne acasă pentru că e după Portugalia și Slovacia. Interesant că Slovacia înaintea Rusiei. Belgia este eliminată dintr-o grupă în care în fața sa se află Serbia, Spania și Bosnia. Da? Dar aici nu e chiar Serbia, e Serbia și Muntenegru. O să vă explic și situația asta. Doar la ediția asta nu mai este Iugoslavia, cum a fost până atunci, ci este Serbia și Muntenegru, așa îi spunea. Cum e Bosnia și Herțegovina. Cum e Trinidad și Tobago. Noi spunem Trinidad Tobago sau Bosnia-Herzegovina. Dar acolo nu e o cratimă, acolo este un și. Trinidad și Tobago, sunt 2 insule. Aici e Bosnia și Herțegovina, așa se numește țara. Iar acum câțiva ani, în acei ani, se numea țara Serbia și Muntenegru. Sunt ultimele 2 republici care au rămas împreună doar pentru scurt timp, pentru că ulterior, la ediția următoare, o să fie Serbia singură, pentru că Muntenegru s-a rupt și i-a zis papa Serbiei. Aici aveau titlul acesta pentru că a fost o condiție acceptată de sârbi, în speranța că îi va convinge pe muntenegreni să rămână în federație, să nu-și ia independența, da? Să nu se separe. Dar, pe la urmă, Muntenegru a mers pe drumul lui și a tăiat accesul la mare Serbiei și asta este. Deci, altă echipă care nu s-a calificat, Uruguay, am spus, alte echipe care erau constant aproape la mondiale în ultimele ediții, Nigeria și Camerun, amândouă absentează, Africa vine cu alte garnituri. Interesant e că Spania a luat abia locul 2 în preliminarii, după Serbia și Muntenegru,
după Serbia and Muntenegru, așa, și a avut nevoie de baraj pentru a se califica. Haideți să ne uităm peste tabloul echipelor participante, că și el spune multe. În 2006, 14 din cele 32 de echipe sunt din Europa. După aia o să vedem ce relevanță au numerele acestea. Participă, în principiu, greii participă. V-am spus cine a mers acolo, Belgia, Danemarca, în fine. Greii sunt ăștia, campioni mondiali, europeni. Bine, și Danemarca e europeană mai încoace. Ba nu mai încoace, chiar în 92, înainte de mondialul ăsta. 92, da. Deci, era campion europeană. Așa. Deci se califică Germania, Franța, Italia, Anglia, Spania, Portugalia, Olanda, Suedia, Elveția, Cehia, Polonia, Croația, Ucraina și Serbia în Muntenegru. Din America de Sud, Brazilia, Argentina, Paraguay, Ecuador. Paraguay și Ecuador înaintea Uruguayului. America Centrală și de Nord, Statele Unite, Mexic, Costa Rica, Trinidad, Tobago. Deci, vedeți, sunt 3 de pe continent și apare și din zona Caraibilor, adică Trinidad, Tobago, insule din Caraibe. Africa vine cu 5 echipe, Tunisia, Ghana, Coasta de Fildeș, Togo și Angola. Observăm că sunt 3 din Africa neagră, din Africa, de la Golful Guineei, de acolo, și din nord, de la Maghreb, este Tunisia. Angola e mai spre sud. Angola este o țară cu fostă colonie portugheză, ce știu eu, se vorbește portugheza. Asia vine cu 4 echipe, Japonia, Coreea de Sud, fostele gazde din 2002, China, vine cu 5 echipe, mai sunt, o secundă, nu, China a rămas aiurea acolo, Japonia, Coreea de Sud, Iran și Arabia Saudită. Australia vine și ea, bineînțeles. Da, Asia vine cu 4, da. Bun, acum, ce concluzii putem trage pe această distribuție a echipelor? CONCACAF, adică America Centrală, de Nord și Bazinul Caraibilor, are în premieră 4 echipe. Niciodată n-a avut mai mult de 3. Acum sunt 4. Deci o premieră este că Oceania câștigă un baraj intercontinental, indiferent că a jucat vreodată cu America de Sud sau cu o echipă din Europa, Oceania a pierdut permanent. Acum Australia a eliminat Uruguayul. Să trecem totuși, pentru că fuge timpul, vreau să vă mai povestesc ceva despre Messi și Ronaldo. Ăsta e campionatul mondial la care ne putea Zeida, o lăsăm povestea un pic separat. Și despre România tot la fel. Sau haideți să spunem repede despre România, pentru că nu știu dacă la final mai avem timp. Să rămânem atunci cu Messi și Cristiano Ronaldo, nu Ronaldo brazilianu, la e altă poveste. Avem pe Cristiano Ronaldo. România în calificări ocupă locul 3 într-o grupă de 7, cea mai mare grupă la care am participat vreodată, adică se joacă 12 meciuri. E adevărat că sunt și țări mai modeste acolo jos. Olanda are 32 de puncte, Cehia 27, România 25. Deci a fost la 2 puncte, adică diferența dintre un egal și o victorie, ca să fim egali Cehiei și să ne batem la calificare. Finlanda 16, Macedonia 9, Armenia 7, Andorra 5. Locul 2 ducea la baraj, 6 echipe de pe locul 2 mergeau la baraj și alte 2 mergeau direct la turneul final. Cehia, care a fost pe locul 2 aici, în grupa noastră, a fost foarte aproape să luăm noi locul 2, a luat Cehia. Cehia avea să elimine Norvegia 1-0 și 1-0, deci un dublu 1-0. Deci dacă Cehia a eliminat Norvegia cu 2 victorii, puteam și noi să la baraj, dacă ajungeam, să eliminăm pe cineva, poate pe Norvegia sau pe altcineva. Bun, acum, mergem repede la grupe. Faza grupelor, bineînțeles, 32 de echipe, 8 grupe de câte 4 formații. Tragerea la sort pentru turneul final, foarte interesant aici, a prevăzut 4 urne
decât 8 echipe, dar ultima n-a fost chiar de 8, a fost de 7. De ce? Că s-a făcut și o urnă specială în care a fost pusă o singură echipă. Serbia și Muntenegru. Serbia-Muntenegru, să zic, să nu crezi că sunt două, e una singură. Serbia și Muntenegru. Așa. Din rațiuni politice atunci, cu tare, trebuia dirijat cumva să nu ajungă Serbia în, nu știu, cu Croația, cu ce. Au fost rațiuni geopolitice în orice caz și a fost pusă separat această țară vecină nouă. Atunci, mă rog, era un hibrid așa, între două țări actuale, între Serbia și Muntenegru. Așa. Deci, s-a făcut și a cincea urnă, urna specială. În prima urnă, deja aici nu mai pe continente sau pe altceva, aici e pe coeficienți FIFA. Vă dau exemplu care erau primele 8 echipe cap de serie. Argentina, Brazilia, Anglia, Franța, Germania, Italia, Mexic și Spania. Deci avem 5 echipe din Europa, dar primele 2 în frunte sunt America de Sud, Argentina, Brazilia și mai avem Mexico. Așa. După aia interesant e că urna B n-a fost cu echipe europene. Urna C a fost doar cu echipe europene, 8 echipe. Croația, Cehia, Olanda, Polonia, Portugalia, Elveția, Suedia, Ucraina. Urna B au fost echipele așa, africane, Angola, Coasta de Fildeș, Ghana, Togo, Tunisia, plus 2 din America de Sud, care n-au avut loc la cap de serie, Ecuador și Paraguay, și plus Australia, care a eliminat o echipă de America de Sud. Cumva i-a luat și coeficientul Uruguayului, Australia. Așa, e ca la tenis, cumva, se judecă. Și ultima urnă sunt echipele asiatice, sunt puse și pe valoare și pe coeficient și geografic, pentru a nu cădea totuși și 2 echipe asiatice sau 2 echipe africane în aceeași grupă. Numărul lor fi mai mic decât numărul grupelor. Deci acolo am avut echipe asiatice, într-adevăr, Japonia, Coreea de Sud, Iran, Arabia Saudită. Astea 4 au fost. Așa, China a fost doar în 2002. Acolo a rămas unica ei participare. Aici mai vin astea din care la Mexic au fost cap de serie, cealaltă 3 din CONCACAF, adică Statele Unite, Costa Rica și Trinidad Tobago, în urna D. Așa, se fac grupele și începe joaca. Și începe joaca în felul următor. Germania, țara gazdă, are meciul de deschidere, a fost la meciul ăsta, chiar la München, unde eu aveam cartierul general. Germania, Costa Rica 4-2, dar foarte interesant că după ce fac nemții repede 2-0, e 1-0 minutul 6 Lam, Wanchop minutul 12, 1-1, Miroslav Klose, care e golgheterul all-time al campionatului mondial, are per total cele mai multe goluri marcate, o să vedem și treaba asta la episoadele speciale. Klose face 2-1, dar acel 2-1 rămâne multă vreme, până în minutul 61, când Klose face 3-1, dar 73, Wanchop face 3-2. Ții minte ce emoție era pe stadion? Wanchop ăsta era un ungar, așa cu niște catalige și alerga așa cam dezarticulat, dar și când ajungea mingea la el o pleznea și a dat 2 goluri Germaniei și era 3-2, da, în minutul 87, Germania 4-2, Frings a marcat. Bun, Ecuador bate Polonia 2-0, interesant, că Polonia era cu trecut la mondiale, Ecuadorul aici colea ce mai participă. Apoi Germania-Polonia 1-0, dar este o victorie adusă printr-un gol marcat în minutul 90 plus 1, adică în adițional. În meciul ăsta, sigur că nu erau prelungiri, că e grup aici, dar și părțeau punctele, Germania cu Polonia. Germania a dat gol Neuville. Neuville, dacă țineți minte, la ediția precedentă, cu 4 ani în urmă, a avut Germania un meci eliminatoriu prin optimi, un meci greu cu Paraguay. Și a dat Neuville când mai erau câteva minute. Mai erau 2-3 minute până la final. Așa, prin 87, 86, 88, pe acolo. Nu mai mă uit în spate, v-am spus la episodul trecut. Acum vă spun că Neuville în 90 plus 1 marchează și aduce victoria în fața Poloniei. Ecuadorul bate Costa Rica 3-0. Wanchop a obosit cu cataigele lui și nu mai dă niciun gol. Și în ultima etapă, Germania-Ecuador 3-0. Klose dă iarăși 2 goluri. Așa. Și Podolski. Interesant e că amândoi erau în grupă cu Polonia.
Amândoi n-au marcat cu Polonia, dar amândoi erau polonezi de origine, aveau rădăcini poloneze. Și Podolski și Klose și mai aveau 2-3 lot nemții cu rădăcini poloneze. Și Polonia bate Costa Rica, dar nu o bate ușor pentru că mai întâi dă gol Costa Rica și întoarce Polonia. În minutul 65 e adevărat să face 2-1 și așa rămâne. Așa se califică Germania și Ecuador, 9 puncte, 6 puncte. Acasă pleacă Polonia și Costa Rica. Grupa B. Aici să observăm că se vor califica cele două echipe europene, Anglia și Suedia. Și merg acasă Paraguay și Trinidad Tobago. Dar Trinidad Tobago, deși a făcut un punct, a lăsat o impresie foarte bună. Mai întâi Trinidad Tobago a făcut 0-0 cu Suedia. A luat punctul ăsta. În primul meci, în prima ei participare și singura la mondiale, Trinidad Tobago face 0-0 cu Suedia. Frustrare mare la suedez că sunt puncte pierdute, te bați după aia cu Anglia și cu Paraguay. Așa. Și Suedia care avea să încheie neînvinsă, dar iată că i-a luat Trinidad Tobago acest punct. După care, Anglia bate Paraguayul așa 1-0 și după aia vine Anglia Trinidad Tobago. Și eu mă duc la meciul ăsta. Eu ca ziarist mă uit pe tablou, ce am mâine, n-am aici meciul la Nuremberg. N-am meci la München în ziua de 15 iunie, dar mă uit pe așa, ce ar fi mai aproape? Păi la Nuremberg, tot în Bavaria. Tribunalul la Nuremberg, vorba aia. Și mă duc frumos cu trenul la Nuremberg, cu acreditare activată acolo, se făcea pe calculator, la centru de presă și mă duc frumos, bine, avea și laptop cu noi, că deja eram în altă eră, se schimbase situația. Și la meci. Și meciul ăsta, Anglia, îi fac eu o cronică, eu zic că memorabilă în evenimentul zilei atunci, pentru că mi-am imaginat, am studiat un pic istoria Trinidad Tobago, ce război au fost acolo, între englezi și spanioli și olandezi, englezi și olandezi. Toată lumea se bătea, mai veneau și francezii câteodată. Pe insulele alea din Caraibe s-au bătut sute de ani marile puteri europene coloniale și unii și-au luat Trinidad, alții Tobago, după aia alții și Trinidad și Tobago, după aia unii au alungat pe alții, după aia s-au înțeles, unii au făcut un tratat și au cedat o istorie întreagă, dar cu tunuri, cu dalea, cu pirați, cu tot ce trebuie. Asta era istoria. Și eu după ce citesc istoria, mă documentez cu istoria al Trinidad Tobago, fac cronică de meci și îmi imaginez că Anglia, care era puterea colonială dominantă în zonă, bine, și Spania e pe acolo foarte prezentă, dar Anglia, asediu cu tare, așa era și meciul, asediu la careul, la poarta lui Trinidad Tobago și mingea nu intra. Și se întâmplă că trebuie să vină minutul 83, când Crouch, dacă vi l-amintiți pe Crouch, ăsta e mai lungan decât One Chop de la Costa Rica, așa. Cred că avea 2 metri, 2,02 m acest Crouch. Și eu știu că dau ăștia prin ziare pe acolo, citeam și eu, mă documentam prin presă, așa, și era și o poezioară făcută lui Crouch. Zicea ceva de genul, e lung, e mare, n-are loc în camera de hotel, puneți 2 paturi, dar și când îi aruncați mingea la cap, nu vă iartă, parcă Peter Crouch, cum Dumnezeu îl chema. Imediat vă spun, ca să nu greșesc, așa, Peter Crouch, da. Peter Crouch, dacă aruncați mingea după primul nivel de nori, doar el o ajunge și o lovește. Așa se întâmplă în acest minut 83, când Anglia era disperată că nu poate bate pe Trinidad Tobago 0-0 și cum ar fi fost a doua remiză al lui Trinidad, intra în cărți și ea la calificare, că ar fi avut 2 remize și mai avea un meci de jucat. Un meci cu Paraguay ulterior. Până la urmă Peter Crouch, chiar așa, se înalță peste toți, la o centrare înaltă și marchează 1-0. După aia mai dă Steven Gerrard minutul 90 plus 1 și e 2-0. Dar s-au chinuit teribil, au transpirat rău englezii ca să bată pe Trinidad Tobago. Eu insist asupra unor meciuri de genul ăsta pentru că astea sunt starea și piperul campionatului mondial. Astea fac farme cu mondialului. Să nu credeți că acum, nu știu, Capul Verde, Curaçao, le va bate toată lumea cu 5-0. O să vedeți, nu vorbesc de echipele africane, care sunt 10 acum, 10 echipe africane și Nigeria, Camerun n-au avut loc printre ele, ca să vedeți care e nivelul. Așa. Să nu credeți că, sigur, pe ambiția aia din Red de Congo este Ebola, sper să ajungă, să-i primească, să joace până la urmă la mondiale.
Așa, să-i bage carantină, să-i verifice, să nu ducă virusul acolo. Să vedeți alte echipe care sunt aparent victime sigure. Nu știu, Irakul, știu și eu ce mai... Noua Zeelandă vine acum, nu doar Australia. Australia de ceva vreme participă la preliminarele zilele noastre asiatice. Și Oceania se califică prima, care e Noua Zeelandă de obicei, și mai merge una la baraj, care e Noua Caledonie sau alta, și de regulă pierde barajul la intercontinental. Bun. Deci să vedeți ce... Dacă mă uit peste campionatul mondial, dar o să avem câteva episoade. Câteva episoade facem doar pe campionatul mondial care vine, când terminăm istoria asta. Deci până începe campionatul mondial, vă garantez că nimic nu rămâne de tratat și să anticipăm și unde ar putea să fie surprize pe acolo. Așa. Suedia-Paraguay 1-0, dar victoria vine târziu, marchează Ljungberg, minutul 89, deci Suedia-Paraguay. Și de fapt ăsta e golul care decide calificarea, ăsta în etapa a doua. Când Suedia a bătut Paraguayul, practic a luat biletul pentru calificare, pentru că în ultima etapă avem Paraguay, Trinidad Tobago 2-0, previzibil, și avem Suedia-Anglia sau Anglia-Suedia 2-2. E foarte interesant aici că Anglia are 1-0, după pauză egalează Suedia. În minutul 85, Anglia face 2-1, Steven Gerrard, cel de la Liverpool, îl țineți minte, așa, numai că în minutul 90, Henrik Larsson face 2-2. Evident că și fără acest punct se califica Suedia, avea 4 puncte, Paraguayul doar 3, Suedia a făcut 5 până la urmă cu punctul ăsta, dar, mă rog, pentru orgoliul lor și pentru istorie e bine să nu iei bătaie. De observat faptul că Suedia marchează de 2 ori pe final, victoria cu Paraguay în minutul 89, egalarea cu Anglia în minutul 90. Dar și Anglia marchează 2 pe final cu Trinidad Tobago, în fine, se marchează. Și v-am spus, se califică Anglia-Suedia, merge mai departe, grupa C, sunt cu ochii pe ceas, Argentina, Olanda, Costa de Fildeș, Serbia și Muntenegru. Echipa aceasta unică a Serbiei și Muntenegrului s-a făcut de râs, a încheiat cu 0 puncte și cu un golaraj de 2-10, minus 8, așa. Probabil calificării nu s-a pus pentru că nici Costa de Fildeș, în afară de faptul că a bătut pe Serbia, mai departe, Argentina și Olanda n-au putut fi încurcate și au făcut punctele și egal între ele. Argentina, Costa de Fildeș 2-1, Olanda, Serbia, Muntenegru 1-0, Argentina, Serbia, Muntenegru 6-0. Aici vă spun că golul 6 e marcat de un tânăr de 19 ani numit Lionel Messi. Da? Și o să revin la Messi și la Cristiano Ronaldo la final. Așa. Olanda, Costa de Fildeș 2-1. Scorul era stabilit la pauză. Ca să vedeți cine mai marchează pe aici, vă dau marcatori. De exemplu, cu Serbia, la olandeză a marcat Robben, mega fotbalist. Aici cu Costa de Fildeș marchează Van Persie și Van Nistelrooy, senzațional fotbaliști. Așa. După aia Olanda, Argentina 0-0 și Costa de Fildeș, Serbia, Muntenegru 3-2. Interesant e că Serbia, Muntenegru, bine, a mers de clasament. Cine ia locul 3 și cine ia locul 4. Niciuna nu mai avea șansa la calificare. Aveau 0 puncte înaintea ultimei etape, cealaltă 2 aveau 6 puncte. Bun. Deci are 2-0 Serbia minutul 20 și la finale 3-2 pentru Costa de Fildeș. Minutul 86 din penalti, Calu de golul decisiv. Așa, pentru palmares. Deci Costa de Fildeș și iată, Africa mai face puncte. Adică nu e Serbia Muntenegru pe ultimul loc. Grupa de Portugalia și Mexic se califică, Angola și Iran merg acasă. Mexic, Iran 3-1, Portugalia, Angola 1-0, Mexic, Angola 0-0, Portugalia, Iran 2-0. E primul gol la mondiale al unui tânăr de 21 de ani numit Cristiano Ronaldo, din penalti, minutul 80, golul de 2-0 cu Iranul. Deci, vedem că în etapa a doua a grupelor, nu în prima, nu în a treia, în etapa a doua, marchează și
Ronaldo pentru Portugalia, Cristiano Ronaldo, să nu confundăm cu brazilianul, marchează și Messi pentru Argentina. Unul avea 21 de ani, cel 19 ani. Portugalia-Mexic 2-1 și Iran-Angola 1-1. Am spus Portugalia-Mexic, merg mai departe. Cehia, Statele Unite 3-0, Italia, Ghana 2-0. Pirlo și Achinta. Așa. Ghana, Cehia 2-0, foarte interesant. Asamoah Gyan și Muntari. Deci Cehia pierde cu 0-2 în fața Ghanei, iar africanii își fac treaba. Italia, Statele Unite 1-1. Interesant aici, chiar în prima repriză, minutul 27 era 1-1, așa a rămas. Italia n-a putut să bată pe Statele Unite. Dar după aia Italia-Cehia 2-0, Materazzi și Inzaghi. Materazzi e un nume pe care să-l ține minte, că la final va avea o relevanță. Și Ghana, Statele Unite 2-1. Deci, Italia 7 puncte, Ghana 6 puncte, se califică, pleacă la domiciliu Cehia și Statele Unite. Grupa F, Brazilia și Australia se califică, nu se califică Croația și Japonia. Croația. Hai să vedem cum a evoluat totul. În primul meci Australia-Japonia 3-1. Brazilia-Croația 1-0. Apoi, etapa a doua, Croația face un egal cu Japonia 0-0. Deci începe Japonia să arate că există. Brazilia-Australia 2-0, normal. Și apoi, în ultima etapă, Brazilia-Japonia 4-1. Ronaldo, nu Cristiano, Ronaldo brazilianul dă 2 goluri și el aici. Așa. Și Croația-Australia 2-2. Croații, ca să se califice, aveau nevoie de victorie. Dar n-au putut, pentru că după ce Dario Sârna, omul lui Lucescu de la Shakhtyor, în minutul 2 a făcut 1-0, australianul Moore din penalti 38 1-1. Nico Kovac face 2-1 în minutul 57, Croația e calificată, dar Kewell în minutul 79 egalează 2-2 și Australia elimină Croația și merge alături de Brazilia mai departe. Așa. Grupa G. Aici avem o echipă africană care nu face față, da? Din câte au fost din 5. E de acceptat că Togo face 0 puncte, dar nu ia bătăi la scor așa. Coreea de Sud, Togo 2-1, apoi Elveția-Togo 2-0 și Franța-Togo 2-0. Așa. Franța face egal cu Elveția 0-0, Franța 1-1 cu Coreea de Sud. Asta este o trăznaie care îi dă ceva emoții Franței, o să vedeți, și Franța bate, așa, și Elveția bate pe Coreea de Sud. Dacă Elveția nu bătea pe Coreea de Sud și făcea un egal, nu, se califica Franța. Aici a fost Coreea de Sud cu Elveția, în ultima etapă a fost care pe care. Pentru că, mă rog, Coreea de Sud avea nevoie de victorie și elimina pe Elveția. Da? Dar Franța avea cu Togo, își făcea meciuri, își făcea punctele, 5 puncte, așa că în ultima etapă, făcându-și punctele, se uita doar dincolo cine se califică. Elveția, dacă bătea sau făcea egal, și a bătut cu 2-0. Coreea de Sud, dacă bătea ea. Elveția 7 puncte, Franța 5 puncte, deci finalista mondială e locul 2 în grupă, așa, Coreea de Sud 4, foarte aproape, și Togo 0. Grupa H, ultima, aici avem echipele europene, merg mai departe, Spania, Ucraina. Ucraina nu era război, putea să-și vadă și de viață și de fotbal și juca meciurile acasă în Ucraina, nu prin Germania sau prin Polonia. Iată că se califică amândouă. Tunisia, Arabia Saudită n-au nimic de spus, termină cu câte un punct. Spania, Ucraina 4-0, interesant aici. Așa. Spania, Tunisia, în fine, aveți rezultatele. Trecem repede la optim pentru că fuge timpul. Germania, Suedia 2-0, în minutul 12, 4 și 12, 2 goluri Lucas Podolski, da? Polonez de origini, și 2-0, așa rămâne Germania în sferturi.
Argentina-Mexic e greu pentru Argentina, pentru că mai întâi marchează mexicanii minutul 6, vedeți ce repede dau golul aici, minutul 10 egalează Crespo și apoi Rodriguez minutul 98 în prelungiri. Deci Argentina are nevoie de prelungiri ca să vină în Mexicul. Anglia-Ecuador 1-0, golul vine târziu, minutul 60, David Beckham, minutul 60. Portugalia-Olanda 1-0, ăsta e un meci greu. Un meci greu, important, între două echipe tari și Portugalia câștigă cu 1-0. Olanda pleacă acasă din optimi. Italia-Australia 1-0, dar golul e marcat de Totti, marele Totti, în minutul 90 plus 5, din penalti. Adică în al 5-lea minut adițional, nu se trecuse la prelungiri încă, pentru că se mai juca. Totti, Italia are un penalti, Totti îi transformă și trimite Australia acasă foarte, foarte greu. Italia era campioană mondială, să nu uităm. Ucraina cu Elveția, aici este o trăznaie, este 0-0 după 90 minute prelungiri. Prima serie de penaltiuri ratează și Shevchenko, deci primul ratează ucrainenii, deci elvețienii sunt în avantaj, dar ratează și Streller. După aia marchează ucrainenii, ratează elvețienii, marchează Rebrov, ucrainenii, ratează elvețienii și încă un ucrainean și au 3-0. Se termină meciul cu 3-0, au executat 4 ucraineni, 3 au marcat, au executat 3 elvețieni, al 4-lea n-a mai fost nevoie și toți 3 au ratat. Deci elvețienii, din 3 penalturi executate, pe toate 3 le-au ratat. Atât au putut atunci. Atât s-a putut. Brazilia-Ghana 3-0 fără probleme, Ronaldo, Adriano și 0 Berto, iar Franța-Spania 3-1 într-o optime importantă. Spaniolii conduc așa, egalează Ribéry minutul 41 și minutul 83 și 92 plus, adică 90 plus 2, Vieira și Zidane, așa, marchează și înving Spania cu 3-1. Așa, sfertul de finală. Germania-Argentina e un meci în care argentinienii conduc din minutul 49 Ayala până în 80, când egalează Klose cu lovitură de cap, bineînțeles. Klose egalează 80, se merge prin prelungiri tot 1-1 și la penaltiuri, unde aș spune că, bineînțeles, deși în alte situații și argentinienii au fost buni la penaltiuri, 90 de exemplu, dar acum când ești cu nemții la penaltiuri, e greu să-i bați. Nemții transformă 4 din 4, argentinienii 2 din 4 și cu 4-2 la penaltiuri se califică Germania în semifinale. Prima semifinalistă Germania. Italia-Ucraina 3-0, Zambrotta și Toni, s-a rezolvat treaba, Italia semifinalistă din nou. Anglia, Portugalia s-au ajuns la penaltiuri, 0-0 după 120 de minute și la penaltiuri și ei se ratează în draci, câștigă Portugalia cu 3-1, deși s-au executat 5-4 penaltiuri. Adică au ratat 2 portughezi și 3 englezi. Englezii au ratat 3 din 4. Au ratat Lampard, Steven Gerrard, deci Frank Lampard, Steven Gerrard și Carragher. Așa. Și a marcat doar Hargreaves. Deci mari vedete engleze, precum Lampard și Gerrard, au ratat de așa. Ultimul penalti, cel al calificării, îl dă tânărul de 21 de ani, Cristiano Ronaldo. Deci al 5-lea penalti pentru portughezi. Era deja lider de echipă, se manifesta ca atare. Franța bate Brazilia în alt sfert de finală, un meci foarte tare. Brazilia era campioana mondială antitră, așa, dar iată, acum nu poate trece de sferturi că Franța are și ea super echipă. După rușia din 2002, când Brazilia a câștigat titlul mondial, dar Franța a fost eliminată din grupe, iată că în 2006 Franța elimină Brazilia. Gol Thierry Henry, minutul 57. Semifinalele, Italia-Germania, ajunge în prelungiri. Meciul este la Dortmund, deci Germania campionatul, da? Italienii bat în deplasare, cum se zice, și când bat? Când meciul se ducea iarăși la penaltiuri și acolo Germania zicea că e favorită, că are nervi tari,
De unde? Că în minutul 119, când se jucau 120 minute. Așa, în minutul 119, fundașul stânga, parcă lateral, Fabio Grosso, dă un șut senzațional, 1-0. Mai dă și Del Piero în 120 plus 1 și se face 2-0 după prelungiri. Germania nu mai joacă finala campionatului mondial, cum a jucat-o în 74 când a găzduit. De data asta se oprește în semifinale. Așa. În cealaltă semifinală, Franța, care mai vrea un titlu mondial la 8 ani distanță de precedentul, Franța elimină Portugalia 1-0, gol Zidane din penalti în minutul 33. Meci foarte, foarte echilibrat, foarte tare. Portugalia avea echipă, jucători foarte buni, dar vedea și acest tânăr Ronaldo, Cristiano Ronaldo, așa. Dar iată că e nevoită Portugalia să mulțumească așa cu prezența semifinale. Finala mică, Portugalia 3-1, a fost și 3-0. A dat, Schweinsteiger 3 bastârci, 3 șuturi tari și așa. Deci Germania locul 3 și finala mare se duce și asta la penalturi, precum cea din 94. Și atunci a fost tot Italia la penalturi, dar a pierdut cu Brazilia. A doua finală la penalturi o câștigă Italia, pentru că marchează 5 din 5. Francezii au ratat-o, au tras în bară, parcă Trezeguet, așa, și ceilalți au marcat 3. Deci au existat 4, unul ratat, al 5 era mai tras că nu mai era nevoie. 5-3 Italia-Franța, ultima lovitură nu s-a mai executat. Dragi prieteni, aș vrea să aruncăm o privire și pe golgheteri. Golgheteri este Miroslav Klose cu 5 goluri, după care urmează o lungă listă de jucători cu 3 goluri. 2, 4, 6, 7. S-au marcat puțin aici. Golgheterii și chiar și cel de pe locul 1 doar 5, așa, și cu 4 nu e nimeni și după aceea dau doar cu 3. Argentinienii Crespo și Maxi Rodriguez, spaniolii Fernando Torres și David Villa, francezul Thierry Henry, brazilianul Ronaldo și cam ăștia sunt. Și Lucas Podolski, încă un neamț. Așa, deci asta a fost Germania, trece pe locul 3 și dă golgheterul, că aproape ca de obicei la mondiale se întâmplă treaba asta, locul 3. Pentru ce poți prezice, ai Bet Builder. Pentru ce nu poți, ai Super Sub. Italia, pentru că ia acest titlu în 2006, Italia se desprinde de Germania. Aveau fiecare câte 3, Italia face 4, se apropie de Brazilia. Și asta e situația așa acum, doar că între timp o să vedeți și Germania face 4 la un moment dat și sunt în coasta Braziliei. Deci se duce Italia aproape de Brazilia, avem Brazilia 5, Italia 4, Germania 3 titluri, Uruguay și Argentina câte 2, Anglia, Franța câte 1. Dar mai sunt, după acest campionat mondial, mai avem încă 4 ediții care s-au jucat și o să vedeți că și ele schimbă clasamentul. Foarte pe scurt, de România v-am spus, foarte pe scurt să vă spun cazul Messi, Cristiano Ronaldo. Messi la acest mondial, pentru că avea 19 ani, așa, de-abia prins 19 ani, Messi este mai mult rezervă. Avea să fie și titular într-un meci, dar ia să vedem. În primul meci al lui este, când să mă uit aici rapid la meciurile din grupă. Deci Argentina are primul meci în grupă cu Costa de Fildeș, Messi e rezervă, nu joacă. În al doilea meci, Argentina cu Serbia-Muntenegru, îl bagă antrenorul José Pekerman, îl bagă pe Messi în minutul 75, iar în minutul 88 Messi dă golul de 6-0, închide tabela. Deci primul lui gol la mondiale marcat la 13 minute după ce a intrat în joc. După care, deci se ține data de 16 iunie 2006 la Gelsenkirchen, Messi dă primul gol la mondiale. Așa. După care e titular în ultimul meci din grupă cu Olanda, meci care se încheie
0-0, da? În optimi, cu Mexic, mă rog, 2-1, Messi intră în 84 locul lui Saviola și joacă din 84 până 120, pentru că meciul este câștigat după prelungiri de Argentina. Nu joacă în sfertul cu Germania, la care se ajunge la penaltiuri, așa, și unde Argentina este eliminată. Deci a jucat în 3 meciuri din 5. A jucat ca un meci jumate, a dat cam la cap. Era greu să intre în echipă, să fie titular, pentru că în atacul Argentinei era de copt, avea 19 ani. Era deja la Barcelona la prima echipă, după ce jucați la a treia echipă, la a doua, deja de un an și ceva era la prima echipă a Barcelonei, așa. Dar erau alții aici, erau, de exemplu, Saviola, Crespo, Tevez, adică Argentina avea atacanți formidabili. După care să vedem Ronaldo, Cristiano Ronaldo e titular. Antrenorul era un brazilian atunci, care luase titlul mondial cu Brazilia în 2002, Luis Felipe Scolari. Acum, în 2006, antrenorul Portugaliei îl titularizează pe Ronaldo la 21 de ani, pe Cristiano. Deci Scolari avea un fetiș. La Brazilia l-avea pe Ronaldo și aici l-avea pe Cristiano Ronaldo. Și fiecare era liderul echipei, și ăla de acolo și ăla dincolo. Așa. Deci Ronaldo un gol, bineînțeles. Golul 2 în meciul cu Iran din penalti, minutul 80. Deci și Messi și Ronaldo dau după minutul 80, așa, adică spre finalul meciului. Așa. E titular după aia în marele meciuri, până în finala, până semifinală și până în finala mică, Cristiano Ronaldo este titular și e lider de echipă și la vârsta aia, deși erau jucători mari. Dragi prieteni, când am lungit, punem punct aici episodului și ne revedem cu ediția 2010 Africa de Sud, ediția cu numărul 19. Episodul următor, Africa de Sud, prima ediție pe continent african. Istoria campionatului mondial cu Grigore Cartianu.